Povestitorul Andersen. Rățușca cea urâtă. Era o zi frumoasă ca cea de azi, undeva în mijlocul naturii ca aici. Oh, am simțit ceva? Oh, nu. E doar imaginația mea. Oh. Uite-o cum clocește. O, Doamne, cât mai durează? Oh! Oh! Cred că începe. Repede, repede, prosoape! Prosoape, apă caldă, vai! Nu, asta fac oamenii. Eu sunt rață, am uitat, rață! Inspiră și expiră. Inspiră și expiră. Oh, puișorii mei, în sfârșit! Oh, bună! Și ție bună! Oh, ce mare e lumea! Da, frate, și ce culori frumoase! Nu mă așteptam la așa ceva. Oh, dragii mei! Da, lume mare, culori frumoase, dar mi-e foame. Și mie, dă-ne de mâncare! Mâncare, vrem mâncare! Da, gata, dragii mei, sunt grăunțe destule pentru fiecare. Grăunțe? Ce sunt alea? Orice ar fi, sunt sigur că nu-mi plac. Orice, numai ouă să nu fie. Stați! Hei, mamărață, cum mai merge? Tot mai vioi pe zi ce trece. Dar întârziatul nostru ce mai face? Nici o mișcare. Îmi dai voie? Exact cum credeam. Ou de curcan, se pare. Dar ce vrei să spui? Doar că doamna Barfă e cunoscută că mai greșește cuiburile. Ca și tatăl lor. Dar n-am mai dat pe aici de vreo câteva zile. Ascultă-mi sfatul. Lasă oul ăla ciudat în pace și învață-ți puii ce-i normal să înmoate. Nu! N-are nicio importanță pentru tine, așa că mai aștept puțin. Cum dorești. Dar trebuie să-ți spun că lumea deja a început să clevetească.
nici nu știe să vorbească bine. Poate că ducesa avea dreptate. E cam butucănos și stângaci ca un curcan. Oricum, o să vedem cum va fi mâine. Și astfel a sosit vremea ca puii să iasă prima dată pe lac. Ei, lasă-mă în pace! Gata, rățuștelor? Alinierea, vă rog. Eu prima. Așa, știu că e prima dată, dar credeți-mă, o să vă placă. Rațele în apă. Mă rog, majoritatea. Felicitări, mamă rață! Rândunicile mi-au dat vestea cea bună. Unde e? Ia să-l văd! Terminați odată. Fratele vostru e cel mai mare. Pi? Vai, doar nu vrei să-l trimiți pe el primul în apă? Și de ce nu? Nu te supăra, dar nu am mai văzut o asemenea rățușcă. Dacă se scufundă, ceilalți nu vor mai înnota niciodată. Te scufunzi sau înnoți. Ăsta e codul lacului. Gata, rățuștelor? Toată lumea în apă? Și acum el. În apă cu tine. Nici o grijă, o să fie bine. Oh! Oh! Bravo! Mama! Oh, mi-a spus pe nume, dragul de el, înrățească. Ce drăguț! În zadar, tot urât mi se pare și nu-mi place accentul lui. Așa că te rog să-l ții departe de fermă. Nu ne putem permite să-l arătăm celorlalte animale. Nu-i așa? Ascultă ce spun, ducesă. Îmi voi duce copiii unde vreau eu, ai înțeles? Uite așa. Asta rămâne de văzut, vecină. Să vezi când voi auzi ceilalți de asta. O să vedem atunci. Nu e atât de urât dacă te uiți bine la el. Mama! Săptămânile au trecut, iar rățuștele deveneau mai puternice. Unele mai mult decât altele. Ai văzut? Ai văzut? Gata, rățuștelor? Astăzi vom face o vizită la fermă pentru prima dată. Ce spuneți de asta? Unele animale de acolo se cred foarte grozave, dar să nu vă temeți, să stați lângă mine și nu veți păți nimic. Ia te uită! Se pare că unele rațe nu au pic de rușine. Dacă aș avea un pui atât de urât, l-aș ascunde în stufăriș. Mă rog, în timpul zilei cel puțin. Oh, ignoră-le, dragule. Știți cum zic eu mereu, doamnelor? La ou rău, mamă rea! Rațe rele! Mama noastră e cea mai bună din tot lacul. Cine spune ăla e, da? Ați înțeles? Excelent! N-am mai văzut ceva atât de urât.
E hidos! Seamănă cu mama lui, evident. Ia uitați-vă la ei! După cum l-ai educat pe urâtul ăsta mic, draga mea, nu va rezista nicio secundă la fermă cu atitudinea asta. Sau cu accentul ăla. Haideți, rățuștelor! Dragii mei, asta este ferma. Acela e cocoșul. Se crede stăpânul cuibarului. Iată și prietenele lui, găinile. Fermierul le mănâncă ouăle la micul dejun, dar și pe el. Cine a lăsat creatura asta bocită în ograda mea? Acelea sunt vaci. Fermierului îi place să le mănânce și pe ele, iar nevasta lui vine să le mulgă laptele în fiecare dimineață. Ce-i creatura aia urâtă? Acela e calul. Cândva era un rebel, dar acum îl duce pe fermier peste tot. Ograda asta e un loc înfiorător, mamă. De asta v-am adus aici. Ducesa și celelalte animale vă vor spune că sunt deosebite, dar de fapt ele fac doar ceea ce le spune fermierul să facă. Noi suntem cei norocoși, pentru că noi trăim liberi pe lac, iar fermierul ne vrea doar dacă ne poate prinde cu pușca lui. Pușcă? Ce e aia, mamă? Mai bine nu vorbim despre asta. Oamenii ăștia sunt înfricoșători, mamă. Sunt cele mai periculoase și mai imprevizibile creaturi care trăiesc pe acest pământ, dragii mei. Și țineți minte, șeful lor e cel mai neplăcut dintre toți. Bună, mamă rață! Se pare că puiul tău a cam zburlit niște pene pe aici. Uitați-vă bine la ea, dragii mei, aceasta e șefa oamenilor. Eu? Cum așa? Nimeni nu o mănâncă niciodată. Nu face decât să stea toată ziua, primește mâncare fără să facă nimic și vânează alte animăluțe doar așa, din plăcere. Și știi ceva? Nu mă acuză nimeni pentru asta. Ceea ce înseamnă că pot să mănânc puiul ăla gras și urât, dar foarte apetisant dacă vreau, și nu va striga nimeni la mine. Înțelegi? Și apoi, din câte am auzit, le-aș face tuturor un serviciu. Am dreptate, ducesă? Fetelor, îl iau pe ăsta urât, iar pe restul îi las pentru la anul. E prețul pe care îl plătesc cei de pe lac ca să intre în societatea fermei. Cel urât este alegerea cea mai bună. Oh, va trebui să mă mănânci pe mine mai întâi. Speram să spui asta, mămico. Fugiți, puiilor! Fugiți! Fugiți! Epic, s-a ferit. Ce-i cu zarva asta? Încetați! Liniște! Zbor! Chiar zbor! Chiar zbor! Zboară? Deja? Dar e prea tânăr. Nu contează. Amintiți-vă că avem un târg și că îmi datorați o rață. Pisico! Nu am putea negocia? Voi astea din societate. Sunteți toate la fel, nu vreți să plătiți deloc. Nu cred că se mai întoarce vreodată.
salva de la nec. Nu e corect, mamă. Uneori, viața nu e corectă. Dacă ar fi, fratele vostru ar fi ieșit la fel de frumos și nobil la înfățișare ca și sufletul lui. Dar viața a decis să-l facă diferit, astfel încât tot să se teamă de Și el. acum, uite ce s-a întâmplat. Ai aripa frântă. Iar celelalte rațe nu ne vor mai da din mâncarea lor. Da, nu-mi place să recunosc, dragii mei, dar ăsta e adevărul. Poate ar fi fost mai bine dacă nu eclozam deloc. Îmi pare foarte rău că nu mai am ocazia să-i spun cât de mult îl iubesc. Și astfel, puiul cel urât zbură departe, fără să-i pese de ce-ar putea păți. Hei, frate, ce fel de rață mai ești și tu? Se pare că sunt o rață foarte, foarte urâtă. De asta se tem toți de mine. Păi, se vede că ești tare ciudat, puștiule. Dar dacă nu ai de gând să te căsătorești cu cineva din familia noastră, noi nu avem nimic cu tine. Ascultă, amice, e drept că ești urât, chiar și pentru un rățoi. Hei! Dar știm unde se află un câr de gâște sălbatice într-o mlaștină, nu departe de aici. Hai cu noi să vedem dacă se căsătorește cineva cu tine. Păi, frumos din partea voastră. Da, nu se știe niciodată, poate vei avea noroc. Dar chiar dacă nu ai noroc pe lângă tine, vom fi de 2 ori mai frumoși. Bine! Oh, nu! Vânător cu pușca! Și cu colța! Oh, nu! Ce zgomot groaznic! Deci, astea sunt puștile? Salut! Sunt eu, rățușca cea urâtă. Nu mai spune. Eu sunt motanul. Cucoana mă iubește pentru că pot face asta. Iar eu sunt găina. Cucoana mă ține aici pentru că eu pot face asta. Deci, tu ce poți face? Păi, eu mă pricep la înot și la scufundări. Adică în apă? Urăsc apa! Da, la ce e bună? Ascultă-mă pe mine. Dacă vrei să rămâi aici, învață să faci ouă și repede. Hei, Rațo, ești aici de 3 săptămâni și n-am văzut niciun ou de la tine. Încep să cred că nu ești rățușcă deloc. Adică mai degrabă ești rățoi și nu ești bun decât să noți în supă, aș putea spune. Așa că rățoiul i-a mulțumit gazdei și a zbugit-o pe prima ușă. A găsit un lac în care să înnoate, dar celelalte creaturi îl evitau din cauza urățeniei sale. Toamna făcu loc iernii și bietul rățoi se simțea mai trist și mai singur ca oricând. Apoi, într-o seară,
Oh, nu știu unde se duc păsările acelea frumoase, dar tare aș vrea. Pe cine încerc eu să păcălesc? Iarna deveni și mai aspră și trebuia să înnoate într-una ca să nu înghețe. Dar în fiecare noapte, gaura din gheață devenea tot mai mică. În cele din urmă, extenuat, el fu nevoit să plece de pe lac. Ar fi prea trist să vă spun tot ce a suferit bietul de el în acea iarnă lungă și grea, dar în cele din urmă... Primăvara nu mi-aduce nicio bucurie. Prefer să mă prăpădesc decât să mai îndur o zi în care să mă muște rațele, să mă ciugulească găinile și să mă urmărească oamenii. Oh, s-au întors. Dacă încerc să salut, mă vor face bucăți, pentru că sunt urât. Vă rog, păsări nobile și frumoase, ajutați-mă, căci sunt prea urât ca să mai trăiesc. Ce tot vorbești, frate? Ești frumos ca și noi, ba chiar mai mult. Privește-te cu atenție, frate. Vino aici, la lumină, să-ți vezi imaginea în apă. Nu, vă rog, nu mai râdeți de mine. Nu mă faceți să mă uit la mine, vă rog. Taci odată și uită-te, bine? Dar nu înțeleg. Am fost un rățoi, un rățoi foarte urât. Păi, acum ești lebădă și încă una frumoasă. Cred că n-ai fost niciodată rățoi, ai fost pui de lebădă, frate. De la început, cineva a făcut o greșeală. Probabil Barza. Cucii se plâng întotdeauna de ea. Sunt lebădă? Am fost lebădă întotdeauna? Oh, nici n-am visat să fiu atât de fericit. Ura! Da! Uite, încă o lebădă. Ce frumoasă e! Hai să le dăm niște pâine și prăjituri. Rămâi cu noi, noi suntem familia ta. Cu plăcere, soro, dar mai întâi trebuie să fac ceva. Lebede? Dar ele nu vin niciodată pe lacul nostru umil. Sunt mult prea grandioase. Bună, mamă. Oh! Oh, Doamne, ești chiar Tu! Recunosc ochii ăștia blânzi oriunde. Da, mamă. Adică, spune-mi, chiar ai fost lebădă de la bun început? Oh, asta explică totul! Oh, ce ușurare! Așa e? Adică, dacă aș fi fost urât și după standardele lebedelor. Să știi că vei fi mereu bine primit aici. Pot să fac un cuib mai mare, nu-i așa? Da! Acum am o familie nouă, dar voi veni în vizită, căci tu vei fi mama mea întotdeauna. Oh, Doamne! Ce poveste minunată! Și astfel, rățușca cea urâtă a devenit o lebădă frumoasă. Dar, dacă ne-am fi uitat cu atenție la el, ne-am fi dat seama de la bun început. Au dublat în limba română actorii Ileana Iurciuc, Petre Ghimbășan, Corina Cernea, Richard Balint, Anca Signirean, Florian Silaghi, Mirela Corbeanu, Marius Damian. Traducerea și adaptarea Marcel Negrău. Regia Anca Signirean și Pavel Sârghi. Dublajul a fost realizat de Zone Studio Oradea.